Bună ziua, dragi copii! E ora poveștilor. Alice în țara minunilor. Capitolul 12. Alice depune mărturie. Prezent! Striga Alice și, de emoție, uită cât de mult crescuse în ultimele minute și sări de pe locul ei cu atâta grabă, încât răsturnă cu poalele rochiei banca juraților, iar aceștia se prăvăliră cu toții peste capetele mulțimii adunate jos în sală. Zăceau acum bieții împrășteați pe podea, amintindu-i foarte limpede de un vas cu peștișori aurii pe care îi răsturnase din greșeală cu o săptămână în urmă. "O, vă rog să mă iertați!" exclama Alice foarte necăjită și se apucă să-i culeagă de pe jos cât putea de repede. O urmărea pățania cu peștii aurii și îi se părea că trebuie într-o clipă să-i adune și să-i pune la locul lor pe jurați, altfel vor muri. "Procesul nu poate continua," spuse regele cu voce foarte gravă, "până ce toți jurații nu vor sta la locurile lor așa cum se cuvine." "Toți," repetă el foarte apăsat, privind țintă la Alice în timp ce vorbea. Alice se uită spre banca juraților și văzu că, în grabă, pusese puiul de șopârlă cu capul în jos, iar biata vietate dădea din coadă foarte mâhnită, fiindu-i cu neputință să se miște. Alice îl scoase iar pe Bill și îl puse la loc așa cum se cuvenea. "Nu că ar avea vreo importanță," își spuse ea. "Pentru lămurirea procesului, cred că e tot una dacă Bill stă în cap sau în coadă." De cum își mai reveniră din spaima trasă când se văzuseră răsturnați și de îndată ce le fură găsite și li se înmânară tăblițele și condeiele, jurații se apucară cu mare sârguință să scrie istoricul accidentului. Cu toții scriau, în afară de Bill, puiul de șopârlă, prea copleșit de ultimele evenimente ca să mai fie în stare de altceva decât să șadă cu gura căscată privind tavanul tribunalului. "Ce știi în această problemă?" o întrebă regele pe Alice. "Nimic," răspunse Alice. "Absolut nimic," stărui regele. "Absolut nimic," răspunse Alice. "Asta este foarte important," zise regele, întorcându-se către jurat. Aceștia erau gata să scrie pe tăblițe ceea ce rostise regele când interveni iepurele alb. "Neimportant, vrea desigur să spună maestatea voastră," făcu el pe un ton foarte respectuos, dar încruntându-se și schimonosindu-se la rege în timp ce vorbea. "Neimportant, bineînțeles, am vrut să zic," se corectă grabnic regele, apoi continuă cu un glas scăzut pentru sine. "Important, neimportant, important, neimportant," de parcă ar fi vrut să încerce care cuvânt suna mai bine. Unii dintre jurați notară important, alții neimportant. Alice stătea destul de aproape încât să poată vedea lămurit tot ce scriau pe tăblițe. Și așa, tot n-are nicio importanță," gândi ea. În clipa aceasta, regele, care câtva timp măzgălise de zor ceva în caietul lui cu însemnări, strigă cu glas răsunător: "Liniște!" Apoi citi din caiet Regulamentul 42. Orice persoană care are o înălțime mai mare de 1 kilometru este obligat să părăsească sala de judecată. Toată lumea se uită spre Alice. "Eu n-am o înălțime de 1 kilometru," spuse Alice. "Ba ai," zise regele. "Ai aproape 2 kilometri," adăugă regina. "Și ce dacă? De plecat tot nu plec," spuse Alice. "Și în afară de asta, nici nu este un regulament reglementar. L-ați inventat acum." "Este cel mai vechi regulament din cod," spuse regele. "Dacă ar fi așa, s-ar fi chemat regulamentul numărul 1, ripostă Alice. Regele păli și închise repede caietul cu însemnări. "Dați verdictul," spuse el către juriu, cu glas moale și tremurător. "Cu voia maestății voastre, mai sunt încă mărturii de examinat," sări cu mare grabă iepurele alb. "Chiar acum s-a găsit această hârtie." "Ce e în ea?" întrebă regina. "Încă n-am deschis-o," spuse iepurele alb, "dar pare să fie o scrisoare pe care deținutul a scris-o cuiva." "Asta trebuie să fie," spuse regele, "afară doar dacă o fi scris-o nimănui.
ceea ce știm că nu prea se obișnuiește. Cui este adresată? Întrebă unul dintre jurați. Nu e adresată deloc, spuse iepurele alb. Pe partea din afară nu scrie nimic. În vreme ce vorbea, despături hârtia și adăugă. Până la urmă, nici nu este o scrisoare, e o poezie. E scrisul acuzatului? Întrebă un alt jurat. Nu, zise iepurele alb. Și tocmai asta e cel mai curios. Jurații rămaseră toți consternați. Se vede că o fi imitat scrisul altcuiva, spuse regele. Jurații se luminară la față. Vă rog, maestate, spuse valetul, n-am scris eu hârtia asta și nu se poate dovedi că am scris-o, fiindcă nu e nicio iscălitură la urmă. Dacă n-ai iscălit-o, spuse regele, cazul este și mai grav. Sigur că ai scris-o cu gând rău, altfel te iscăleai, ca un om de treabă. La aceste cuvinte, în sală izbucniră aplauze unanime, fiindcă era prima oară în această zi când regele se arătase cu adevărat isteț. Firește că asta îi dovedește vinovăția, spuse regina, așa că încât de capi... Ba nu dovedește nicio vinovăție, îi tăie vorba Alice. Cum? Dar nici măcar nu știți ce scrie în poezia aceea? Citește-o, porunci regele. Iepurile alb își puse ochelarii. Cu ce să încep, maestate? Întrebă. Începe cu începutul, porunci regele cu glas solemn, și citește până se termină, apoi te oprești. În sală se făcu o tăcere profundă, în timp ce iepurele alb dădu citire acestor versuri. Aflat-am că ai fost la ea, lui i-ai vorbit de chestia mea. Ea a dat bune mărturii, dar spusa că să not n-aș ști. El vorbă le-a trimis că eu aș fi ascuns în Heleșteu. De urmărește treaba ea, dai și tu sigur de belea. Eu i-am dat una, iar lui îi dară dânsii două. Vreo 3 sau cam așa ceva, atâtea ne-ai dat nouă. Până la urmă, tot la tine s-au întors iar toate, deși ale mele fostau fără doar și poate. Dacă pe mine sau pe ea ne-ar implica, cumva, cândva, în asta chestie, el, vezi bine, nădejdea pune doar în tine. Credința mea e că pe seară, înaintea țandara să-i sară, tu între el și noi și el ai fost o piedică cam fără rost. Nu-i spune lui că ei îi plăcură și pentru toată lumea îmi jură să fie taină mare asta. Atât-ți mai spun și basta. Iar proba cea mai însemnată care ni s-a înfățișat până acum, zise regele, frecându-și mâinile, așadar, jurații să îi dau 10 bani oricăruia dintre jurații care e în stare să lămurească înțelesul acestei probe, spuse Alice. În ultimele minute crescuse atât de mare, încât nu-i mai era câtuși de puțin teamă să-l întrerupă pe rege. Eu cred că poezia asta n-are niciun pic de înțeles. Toți jurații scrise pe tăblițe. Ea crede că poezia asta n-are niciun pic de înțeles, dar niciunul nu încercă să lămurească înțelesul documentului. Dacă n-are înțeles, cu atât mai bine, spuse regele. Nu trebuie să ne mai batem capul să-l căutăm. Și totuși mai știi, urmă el, punând hârtia cu versurile pe genunchi și uitându-se chiorâș la ea. Dacă stau să mă gândesc, parcă ar avea oarecare înțeles. Spusa că să not n-aș ști. Nu știi să noți, nu-i așa? Adăugă el, îndreptându-se către valet. Valetul clătina din cap amărât. Am eu aerul că știu să not? Răspunse. Firește că n-avea, de vreme ce era făcut cu totul și cu totul din carton. Ei, până acum stăm bine, spuse regele. Apoi se apucă să mormăie pentru sine versurile. El vorbă le-a trimis, probabil juraților. De urmărește treaba ea. Ea e, bineînțeles, regina. Dai și tu sigur de belea. Păi cum nu? Eu i-am dat una, iar lui îi dară dânsii două. Vrea să zică ce a făcut cu turtele, se înțelege. Da, dar mai departe zice, până la urmă, tot la tine s-au întors iar toate, îl întrerupse Alice. Firește, poftim aici, zise regele, încântat că reușise să demonstreze ceva,
arătând cu un deget turtele de pe masă. Nimic mai limpede ca asta. Și mai departe. Înainte țandara să-i sară. Nu-i așa, draga mea, că ție nu-ți sare niciodată țandara, se adresă el reginei. Niciodată, răspunse regina furioasă, aruncând totodată o călimară în capul puiului de șopârlă. Nefericitul bilețel renunțase să mai scrie pe tăbliță cu degetul, fiindcă se convinsese că nu lasă nicio urmă. Acum își reîncepu grăbit, folosind cerneala ce îi se prelingea pe față, până se isprăvi. Dacă nu-ți sare, atunci nici vorbele astea n-au sare, făcut regele, aruncând o privire satisfăcută în jurul. În sală domnea mai departe liniștea. A fost un joc de cuvinte, strigă regele mânios, și toată lumea se grăbi să râdă. Jurații să-și dea verdictul, spuse el, poate pentru a 20-a oară în acea zi. Nu, nu, strigă regina, întâi condamnarea și apoi verdictul. Ce prostie gogonată, exclamă Alice cu voce tare. Ia uzi colo, întâi să condamne și apoi să dea verdictul. Țineți gura, răcni regina, învinețindu-se de furie. Ba nu o să mi-o țin, răspunse Alice. Să-i se taie capul, zbieră regina. Cui îi pasă de voi, spuse Alice. Între timp crescuse până la înălțimea ei deplină. Nu sunteți decât un pachet cu cărți de joc. În clipa aceasta, toate cărțile din pachet se ridicară mai întâi în văzduh, apoi se lăsară din zbor asupra. Alice scoase un țipăt scurt, parte de teamă, parte de mânie, și se strădui să le înlăture, dând din brațe. Și se văzut tolănită pe mal, cu capul în poala surorii ei, care da binișor deoparte câteva frunze veștede ce căzură din arbori peste fața fetiței. Trezește-te, Alice, dragă, ce mult ai dormit, spuse sora ei. Iar Alice se sculă în am avut un vis atât de ciudat, zise Alice, și apoi îi povesti surorii ei, pe cât și le amintea, straniile peripeții despre care ați citit voi în această carte. Iar când termină povestea, sora sa o sărută și spuse, a fost într-adevăr un vis foarte ciudat. Dar acum dă fuga acasă, la ceai, s-a făcut târziu. Iar Alice se sculă în picioare și o tuli spre casă. Și alergând, se tot gândea pe bună dreptate ce vis minunat avuse. Sora ei însă rămase liniștită locului. Cu fruntea sprijinită în palmă, privea soarele asfințind și se gândea la mica Alice și la minunatele ei peripeții. Până la urmă, a avut și ea un fel de vis și iată ce visă. Mai întâi o visă pe mica Alice însăși. Mâinile ei micuțe îi cuprindeau din nou genunchii, iar ochii ei strălucitori o priveau în luminile ochilor. Îi auzea mlădierile glasului, vedea cum își aruncă după obiceiul ei capul pe spate ca să scape de șuvițele rebele ce tot cădeau în ochi. Și, pe când asculta sau părea să asculte, tot locul din preajmă îi se însufleți cu straniile făpturi din visul surioarei ei. Iarba înaltă îi foșnea la picioare, călcată în fugă de iepurele alb. Prin heleșteul din apropiere înota, plescăind spre mal, șoarecele speriat. Auzea clinchetul ceștilor de ceai pe masa iepurelor de martie, stând cu prietenii săi la interminabilul lor ceai și glasul țipător al reginei, poruncind decapitarea nefericiților ei oaspeți. Copilașul purceluș strănută iarăși în poala ducesei, în vreme ce în jurul îi ploua și trăsnea cu farfurii și cratițe. Iar răsuna în văzduh țipătul grifonului, scârția din nou condeiul puiului de șopârlă, se auzeau iar glasurile înăbușite ale cobailor, toate împletite cu îndepărtatele sughițuri de plâns ale amărâtei false broaște țestoase. Și tot ședea, cu ochii închiși, și maică se credea și ea în țara minunilor, deși știa că n-avea decât să deschidă ochii iar pentru ca totul să revină la cele știute. Iarba să foșnească bătute de vânt și heleșteul să se înfioare de unduirea trestiei, zurnăitul ceștilor de porțelan pe masa ei să se prefacă în clinche de zurgălăi la gâtul oilor, iar răcnetele furioase ale reginei în strigătele ciobănașului.
și strănutatul copilului și țipătul grifonului și toate celelalte glasuri stranii știa că s-ar schimba în vărmășagul de zgomote ale curții forfotinde a fermei, iar mugetul vitelor în depărtare ar înlocui amarele sughițuri de plâns ale falsei broaște țestoase. În cele din urmă și-o închipui pe această sorioară a ei cum avea să fie cândva, când va crește mare și va fi o femeie în toată firea. Și-o închipui păstrând de-a lungul anilor maturi aceeași inimă simplă și iubitoare ce o avea în copilărie. Își închipui cum va aduna în preajmai alți micuți și, cu poveștile ei năzdrăvane, poate chiar cu visul din țara minunilor, le avea prinde luminițe în ochi și cum va lua parte la măhânirile lor, oricât de neînsemnate, și la curatele lor bucurii, amintindu-și de propria copilărie și de fericitele zile ale verii.